Eu am o problemă cu Spune el, de care a făcut o serie de mine. Exact. Eu nu sunt luptător de valoare. Ok, asta a lămurit chestia asta. Am lămurit. Ziceai că zici, Jackie Chan, perfect. Da. E în regulă. Nu ți-aș recomanda, adică, sincer, ești cel mai tare luptător, nu ți-aș recomanda să mă lovești. În momentul în care mai lovi, vedem ce se întâmplă. Nimeni n-a venit să te lovească, Mircea. Păi Nimeni. nu, dar Eu să fac cu tine sparing, eu cu tine nu fac. Ok, bine. E impresia ta greșită că cineva a venit să te lovească. Nu! Și nici să te înjure, că nu te-a înjurat nimeni, Eu Mircea. cu golonel, nu-i problemă, pot să suport. Deci golonel, ok, am mai văzut golonel în viața asta. S-a rezolvat parte Deci nu e nicio problemă. ce Bun. să scuze. Nu, îmi cer scuze că n-am pentru ce. Nu. Ba da, haide ce, că ai ieșit cu bătaia în stradă și... Dar ne consider pe noi vinovați. Da, doar pentru asta. Dar ce s-a întâmplat, mă? Dar eu n-am voie Nu, să Mircea, ies în dar stradă, vrei- ies în pe spațiu public, ăsta Mircea, ce dacă ziceam? vrei îmi cer eu scuze că te-am deranjat cu motocicleta, că mă plimbam pe aici. Perfect. Îți cer scuze că m-ai deranjat cu motocicleta? O să încerc, dar nu acum. Dacă O să scriu pe Facebook. Dacă tu îți ceri scuze că m-ai deranjat cu motocicleta, îmi cer și eu scuze că am cedat nervos. E în regulă așa? Da, e ok. Perfect. E în regulă? Perfect. Iar pe mine mă ameninți în continuare. Ce mă faci? Tu vezi cu motocicleta, tu Eu sunt cu bicicleta, da. Spune că l-am înjurat. O minciună. O minciună. Cu niciun motociclist nu mă interesează. Arată-mi că l-am înjurat. Arată-mi că l-am înjurat. Arată. Sănătate. Hai acasă.